Serviciul Social Echipă Mobilă este un serviciu social nou specializat destinat persoanelor cu dizabilități care oferă asistență socială și sprijin la domiciliul beneficiarilor. Echipa Mobilă acordă servicii pentru 25 de copii și tineri cu dizabilități și familiilor acestora. În cadrul serviciului muncesc 5 specialiști care oferă asistență și consultanțe persoanelor aflate în dificultate. Echipa Mobilă a fost creată ca un răspuns la necesitățile acute ale secolului nostru, ce privește situația persoanelor cu dizabilități, deoarece este o categorie, să zic așa, mai vulnerabilă în raport cu restul. Serviciul vine să umple golul creat de lipsa serviciilor specializate destinate persoanelor cu dizabilități. Nu vreau să spun că este lipsă totală, dar această necesitate se simte acut la nivel local. Am reușit să stabilim relații de colaborare cu diferite instituții și actorii cheie la nivel local, cum ar fi administrația publică locală, Centrul Medicilor de Familie, Agenția pentru Ocuparea Forței de Muncă, Direcția Educației, Serviciul de Asistență Psihopedagogică, diferite ONG-uri. Rezultate sunt și asta ne bucură cel mai mult. Sunt bunica lui Nelia Gâncu. E rămasă numai cu mămică, tăticul e decedat, Dumnezeu să-l ierte. E, mămica e plecată în Rusia. Se poate întreține fetița. Mulțumim, domnule, că până când bunielul și bunica suntem sănătoși, noi avem grijă de medica, o întreținem cu puterile noastre. Până când, mulțumim de când ne-a apărut echipa mobiliară. Mulțumesc, domnilor, să ocupă foarte frumos fata. Vin domnul Andrei să ocupă, însă doamna Alina s-a ocupat cu exercițiile. Suntem mulțumiți până când fetița se ocupă normal cu domnul Andrei, e veselă tot timpul, ea are dispoziție bună cu domnul Andrei, câte ori vine și doamna Rodica vine cu domnul Andrei împreună și multe ocupații aici. Mulțumesc eu, domnul, ce să spun, despre asta nu suntem obișnuiți. Ne-am dus cu ochelari și eu odată i-am să-i primim. Când ne trebuie la spital, ne-a venit mașina și ne-a dus să avem la reabilitare de mers cu fetița și mulțumim, ne-a trimis mașina, ne-am dus până la Chișinău, tot timpul luam taxiul și mă ducem, plătim bani la taxiul de acasă până la Chișinău, tot costă bani. Să-i dăie Domnul sănătate la cei care au dat așa echipă și au grijă de așa copil. Mi-aduce cărți, mi-aduce visenii, mă ajută să-mi fac lecțiile. Să învăț, să citesc, ne jucăm împreună. Doamna Alina mă ajută să fac exerciții. Vreau să merg la școală și ei mă ajută. Eu doresc ca echipa mobilă să mai vie pe la mine. Я малый Юрий, отец малой Елизаветы. Проживаю в Бульбоках. И хочу сказать, что с того момента, как нас начала посещать группа команды «Мобил», наш ребенок заметно изменился. То есть они помогли нам не столько в материальном плане, сколько вот моральной поддержки и покупки лекарств, которые дорого стоили. И нам не по карману такие лекарства покупать. Это основное. Второе из поддержки, это то, что приходили по праздникам, приходили в другие дни, как минимум 2-3 раза в месяц и занимались с ней, и она ждала. Помогли устроить ее в садик. Без садика это, конечно, мы бы не смогли сделать столько работы, сколько сделали, когда она ходит в садик. Это все. Для группы «Мобил», конечно, это все. По любому вопросу мы обращаемся к ней.
Ei ne помогают. Serviciul social echipă mobilă a fost instituit în raionul Aneni Noi cu sprijinul asociației Case One Moldova, cu sprijinul financiar al Uniunii Europene. Serviciul dispune și de un automobil pentru deplasare în teritoriu oferit de Uniunea Europeană. Octavian Zelinski de la Aneni Noi pentru Elita TV.